Am scos motocicleta de la naftalină. Ia să vedem cum merge. După ani și ani de nefolosință. Aici se face stopul. L-am făcut. Și o luăm la pas. Mergem până la farmacie să ne completăm. Bă, dragule, să ne completăm echipamentul de motocicletă. Să-l întregim. Hai, tovarășe. Doi. Se amurește viziera. Dacă nu merg un pic mai tare. Așa că dați-mă, băieți, dați bice. Azi e 23 decembrie. Erau 2 grade când am plecat de acasă. Dar mi-am luat niște haine dintre alea termice. Ambuteiaj la mine în oraș. 1 kilometru pătrat cât o avea. Mai multe mașini decât oameni. Vă salut, tot respectul. Bună ziua, aveți mânuși de latex sau de care or fi? Dați-mi așa, vă rog, o pereche. Cu cardul. Știți cu cardul, lăsați-le așa, lăsați-le. N-am un leu. Aba am un leu. Ultimul. Mulțumesc. O zi bună. Nu ne merge POS-ul. Hoțomanilor. Mă, de ce faci, mă, aici? Nu te lasă ăștia să treci. Bună ziua. Ce vă dăm? O strudel cu vanilie, vă rog. Nu avem cu vanilie decât ce vedeți aici, cu măr. Unul cu măr, vă rog. Covrici aveți? Nu. Bine. Se poate și cu cardul? Alina, nu cu cardul. E mai sigur așa. Hai că nu vrea asta. Ia vezi că nu vrea. Of. Nu avem semnal. Nici la dumneavoastră nu merge. Poftiți. Dacă nu vrea, nu vrea. O zi bună. Țin. Ia să vedem, mă, cum e cu astea de doctor. Mănuși de spălat vase pentru anotimpurile reci. Am intră. De Crăciun, fi mai bun, fi adevărat. Atâta știu. Hop, cățel. Hai, dă-te, mă. Bă. L-apucați de mângărimea. Trebuia să zic care vine. Un scărpinat la vremea lui e mai important decât un lătrat și un mușcat. Vezi, senior. Ce hamăr frumos. Unde credeți că plec acum? Mă duc să beau cafea. O cafea care se află la 20 de kilometri de aici. Acum ăștia pe aici, pe la noi, nu au cafea bună. Mergem la alții acasă. Se amurește viziera. La sfârșit. Ia să testăm cu piciorușul. Să vedem cum alunecă pe jos. Ca o săniuță ne ducem. Dacă n-avem grijă. Am fost zilele trecute, mi-am cumpărat niște haine dintre alea termice, de luat pe sub, șmecheria cu 3 straturi și le-am probat ieri. A fost ok, cu excepția costițelor. Am geaca asta de piele, care nu e în totalitate de piele, pe lateral. La șolduri are
ceva, un alt material, nu de piele. Ei, și acolo bătea vântul, așa că astăzi am o geacă de vânt peste. Când mergeam cu 30-40 la oră, simțeam cum mă trage aerul. Să nu zic că mă trage curentul, cum ne trage pe noi românii, de obicei. Dădea aerul pe acolo, iar acum 60 la oră, nicio treabă. E ok. Și cu mânușile ăștia, astea sunt mânuși de vară, au găurele. Da, mi-e așa un pic rece la degete. Ce caut eu cu motorul pe vremea asta? Păi merg să filmez. Dar înainte de asta, înainte să mă apuc să filmez, nici n-am mâncat nimic. O mare greșeală să bei cafea pe stomacul gol. Vreau să beau o cafea, bineînțeles. Iar apoi să mă apuc de filmat. Și ce o să filmez? Păi, o grămadă de informații, dar o să fac 3 rubrici. 3 videouri separate. Unul educațional, un al doilea despre viața lui Da Vinci și operele sale, mai pe conspirații așa, iar al treilea, conspirații direct, cu de toate, din toate părțile. Dragi tovarăși și prieteni, voi ați văzut carburanții cât de mult s-au scumpit. Acum o lună de zile erau vreo 4,50 lei. Au băgat în prețuri grav de tot. 4,80 lei. Ce faceți, măi, băieți, măi? Le scumpiți așa de pe zi pe alta. Păi, dar numai în 2 luni de zile se ajunge iar la 6 lei. Cum era înainte de pandemie. Vrem să cumpărăm benzina la un preț raportat minimului pe economie. Că dacă te duci în alte țări, cam tot atâta costă. Și ei auditau mai salariile. O țară foarte bogată fără bani, s-ar putea defini România. Are de toate și n-are nimic. Ușor. Vai, am piciorul pe jos acum. Mamă, cum alunecă. Nu-i bine. Deloc nu-i bine. Nu vreau să recite motocicleta o poezie din Traia cu Săniuța fuge. Vreau să stea cu minte pe asfalt, dreaptă, ca o lumânare. Op, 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 roata de spate, iar o ia raznă. Când vrei o cafea bună, mergi. Nu mai stai la discuții. Putea să fie și în Alaska. Luam motorul și direct pe ocean mă duceam. Călătoria asta mi-aduce aminte de acum 2 ani, când mi-am cumpărat motocicleta. Viteză de croazieră mai înapoiată ca asta am avut doar atunci. 20 la oră, pe o distanță de 10 km. Oh, nu se vede în spate strada. Ce mișto, îmi place când e ceață, când e frig, când e zăpadă, îmi plac vremurile astea nefavorabile condusului. Bine, îmi plac mai mult când sunt cu mașina. Deci nu mai simt degetele de la mâini. Aici am picat toată cu bicicleta. Nu știam eu cum e cu astea cu 2 roți pe curbe în jos. Și m-am dus drept. N-am putut să iau curba. Da, asta e, am ajuns și eu. Știi cum sunt bătrânii ăia care în viața lor, de-a lungul vieții, mulți ani, au fost mari sportivi. Nu trecea nimeni de ei. Bă, bă, bă! La o parte, la o parte. Nu i-a depășit nimeni. Și acum la bătrânețe toți îi depășesc. Așa sunt eu acum. Că na, când ești cu motocicleta, nu prea te depășește nimeni. Dar acum uite și tu. Mă, și tu cu farurile, mă. Avertizează-mă. Eu zic că e poliția pe partea dreaptă. Uite, mă, că nu sunt aici. Aici mă așteptam să fie. Treci. Așa. Sper că dă soarele. Cum ar fi? Ia uite, mă, poliția. Bă, și ziceam că e pe partea dreaptă, mă, și uite că e pe stânga. Am pierdut pariul cu mine însumi. E. Da, stați cu radarul. Radar.
O fi pe spate. Pe față nu era. Vai, e soare! Domnul din salvare nu avea masca pusă pe nas. Dar cine suntem noi? Suntem de oamenii care au grijă de noi. Partea bună e că nu mai îngheață șoldurile. Nu mai bate vântul decât cu geaca asta minune. E ok, la corp mi-e ok. Unde mi-e răcoare, degetele de la picioare, un pic tălpile și degetele de la mâini. Degetele de la mâini sunt gheață. Pentru că na, mi-am cumpărat mânuși de vară cu găuri. Gata, benzinărie. În sfârșit, ne încălzim acum extremitățile. Aici m-a mușcat un câine cândva. Bun. Altfel te vede omul acum. Nu iau zahăr, că nu beau cu zahăr. O zi bună!